Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou pe YouTube. Pisicilor nu le plac apa. Nu place. Știi că te căcănezi de râs. Nu vrei să faci. Mă scufund. Uite-dică. Mamă. Ia. Aia prima a fost mișto. Bă, sunt amuzante. Mamă, ce pisică. Zici că e Andrei, un jucător de la Boss. Știți, bă? Încă puțin? Nu, mă. Doar puțin. Încă puțin. Gata? Du-te de cacu. Gata, du-te de cacu. Aia e ăsta. Uite! Mamă, cum a zburat pisica. Mamă! Stai acolo să nu te prind. Mamă, am mușcat-o. Am mușcat-o. Mamă, nu plac apa deloc. Nu vă plac apa. Stai acolo, băi! Un, doi, trei și... Ce frumos! Mamă! A fost tare asta. Mamă, ce... Nu mai ești de acolo. Mamă, vin să vedeu! Oh my god, în becioa! Mamă, în beceu a fost aia. Mamă! Bă, ăsta e mic! Ăsta e sușoarece! Stai, pisică, mamă! Nu mai este de acolo! Gata! Gata! Nu mai ești! Mamă! Uite, pisică! Nu o să mori! O fugi de acolo! Mamă! Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți episod și subscribe și share. Nu vă dau! Hai că vă dau, am glumit. Pisicilor nu le îmi place apa, te căcănezi decât. Și cam acesta a fost cu episodul ăsta. Pa, pa!